Bună ziua frumoși miraci, bine ați venit dragii mei, astăzi facem instalarea bonus pentru luna februarie 2025, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în rac. Începem cu primele 3 mesaje bonus pentru voi de la acest minunat oracol. Să vedem, responsabilitate pentru tine, primul mesaj. Iertare sau eliberare, da? Avem aceste două mâini care eliberează acest colibri. Și a primi egalitate, reciprocitate, interesant. Primii pași. Înțeleg că pentru unii dintre voi, ceea ce vor să ne transmită aceste cărți, mesajul este că dacă tu vrei să existe în viața ta reciprocitate, în primul și în primul rând trebuie să te eliberezi de ceva. Tu știi de ce trebuie să te eliberezi. Că vorbim despre anumite reticențe, că vorbim despre neîncredere, că vorbim despre frici, că vorbim despre... Nu contează, fiecare știe ce înseamnă păsărica asta pentru el, da? Ce trebuie să eliberezi? Și de ce trebuie să te faci responsabil? De ce trebuie să te responsabilizezi în viața ta? Pentru că nu putem aici, da? Deci trebuie să înțelegem că nu vom putea avea o viață echilibrată sau nu vom putea avea parte de reciprocitate dacă nu începe în primul și în primul rând de la noi. Tu ești corect cu tine, față de tine. Îți oferi la fel de mult cât oferi în exterior sau oferi în exterior ca să poți să primești. Este aceeași monedă cu cele două fețe. Da? Trebuie să ne întrebăm fiecare dintre noi cât de mult ne responsabilizăm către această reciprocitate. O oferim, o primim, generozitate avem în noi sau o avem în exces sau nu avem deloc, adică hai să ne întrebăm aici, trebuie să ne întrebăm și să vedem ce e nevoie, la ce trebuie să renunțăm și la ce nu. De aia ni se cere responsabilitate și bineînțeles ni se cere acțiune. Nu putem să stăm. Avem aici, în imaginea asta, de foarte multe ori mi-atrage atenția că e o broască țestoasă. Broasca țestoasă e foarte lentă, știm asta. Avem o persoană care este așezată pe această broască țestoasă, stă cu mâinile așa, în falcă, ca și cum așteaptă să se întâmple ceva. Ce aștept să se întâmple? Acțiunile, tu trebuie să le faci. Primii pași tu trebuie să-i dai. Dacă vrei să primești sau dacă vrei să oferi, gândește-te ce vrei. Stai și gândește-te, responsabil, și apoi alegi pe cine vrei, cu cine vrei. Sunt foarte multe lucruri de spus aici, simt multe lucruri și nu vreau să iasă lungă etalarea. Dar, acum, v-am trezit într-un fel sau altul, sau cărțile au încercat să vă trezească într-un fel sau altul. Să vă atrag atenția ca să înțelegeți că nu puteți să mai stați degeaba, ci trebuie să faceți acțiuni, dar ca să ajungeți la această reciprocitate e nevoie să vă eliberați de ceva. Sunteți singurii responsabili dacă în viața voastră aveți sau nu echilibru sau, după cum am zis, dacă există sau nu acea reciprocitate. Sunteți singurii. Interesant. Mai departe. Hai să vedem ce mesaje mai avem.
Acest mesaj de eliberare poate fi de iertare. Iertare că tu nu te ierți pe tine pentru ceva anume sau nu poți să ierți pe cineva pentru ceva anume. Voi știți. Este vorba despre a primi, dar în același timp a și oferi, pentru că aici avem două mâini, da? Nu e vorba doar de vreau doar eu. Acum hai să fim oameni maturi, da? Responsabili. Nu poți doar să primești. Hai să vedem. Asul de bâte. Avem următorul mesaj pentru tine. Te întreabă, nu vezi cum face pasiunea ta să strălucești? Adică vrea să ne pună în evidență că în momentul de față, cel puțin în această perioadă, ești foarte strălucitor așa. Poate că ești în centrul atenției, sub o formă sau alta. Tu trebuie să vezi cum te face să strălucești acest foc care arde în tine, într-un mod pozitiv sau negativ, atenție, da? Pentru că prima carte care a ieșit este responsabilitate. Te responsabilizezi pentru focul din tine. Asul de bâte, știm, este un nou, fiecare as în parte ne arată un nou început, un nou ciclu, dar aici este în bâte, există imprevizibilitate, există impuls și așa mai departe. În aceeași măsură există creativitate sau creație, chef de viață. Poate că unii dintre voi înviați în această perioadă mult mai mult din punct de vedere al vitalității, să spunem așa, veți fi mult mai vitali. Dar atenție că este o energie foarte expansivă și impulsivă, fiți responsabili cum o folosiți. Asul de bâte ne poate vorbi și despre iertare, împăcare mai repede, un nou capitol în cazul în care vorbim despre iubire. Avem treiul de bâte, continuăm cu bâtele, da? Mai multe bâte. Ți se spune să te arată-te și vei fi răsplătit într-un fel sau altul. Poate că unii dintre voi sunteți reticenți, stați așa degeaba, cum am zis mai devreme, pe broasca asta, stați să-și pierdeți timpul. Poate că la voi aici este vorba despre, ok, hai, pune-te în lumină, pentru că ești o persoană pasională, ești o persoană care vrea să trăiască, ești o persoană care are o viziune de viitor, știe ce vrea probabil de la viață sau cel puțin știe ce vrea să trăiască în următoarea perioadă. Treiul de bâte este cartea vizionarului, pentru mine cel puțin. De aia spun că este cartea celui care știe unde vrea să ajungă. Care sunt planurile tale de viitor? Pe cine vrei lângă tine și pe cine nu? Fă-te vizibil, arată-ți viziunea pe care o ai, îmi vine să spun. Aici avem o persoană care se uită la cer și pare că se roagă așa, ca și cum, Doamne, ascultă-mi rugăciunile. Nu știu de ce vine să spun asta. Când văd imaginile astea îmi transmit câteodată niște lucruri interesante. E posibil ca unii dintre voi să fiți pur și simplu în această poziție, pentru că nu știți ce vreți, probabil. Încă stați și vă gândiți, așa, ca persoana asta, cu mâinile în falcă. Acest mesaj de eliberare poate fi și eliberare dacă vorbim despre iubire, ieșirea dintr-o relație. Pentru că în relația în care ești nu mai există reciprocitate. Poate fi și asta. Dar poate responsabilitatea ta te face să stai pe loc încă. Adică ești
căsătorită ca persoană, da? Ești căsătorită, ai copii, ai casă, ai masă, ce fac? Unde? Cum să o iau? Racul nu este genul de om care să-și lase familia, e foarte importantă familia pentru el. Poate ajunge să facă foarte mari sacrificii dacă rămâne aici închistat în această responsabilitate de mă rog, mamă, tată, da, părinte mă refer, părinte și îngrijitor al familiei. Poate rămâne închistat. Și aici în el arde bâtele astea, arde focul, vrea altceva, are o altă viziune de viitor, dar responsabilitatea nu-l lasă să aibă curajul, între ghilimele, să acționeze. E posibil și asta. Avem 6 de monede, vezi? Reciprocitate, din nou vorbim despre același lucru. Mesajul este următorul: fiecare binecuvântare pe care o dai se va întoarce către tine. Acum, mie vine să spun aici că este vorba despre onestitate. Tu fii sincer cu tine. În cazul în care vorbim despre ceea ce am spus mai devreme. În cazul în care tu vrei altceva, vrei o nouă viață și nu ți-o oferi pentru că ai multe responsabilități sau crezi că este de responsabilitatea ta să rămâi în acea relație, de exemplu, chiar dacă nu mai există nimic între tine și partenerul de viață. Aici avem o problemă pentru că în loc să trăim după cum ne dorim, după cum vizualizăm sau după cum ne-am dorit să fie viața noastră, trăim îmi atrage atât de tare atenția această carte, această față a acestei persoane și asta cu dorința. Ca și cum, Doamne, mi-aș dori să pot să fac, să trăiesc ceea ce îmi doresc, dar nu știu cum să fac. Șase de monede este cartea, din nou, cartea reciprocității. Este cartea corectitudinii. De-aia spun, fii corect cu tine. Fii sincer cu tine. Nu, eu nu pot să spun altceva, dragii mei. La capătul cărților aveam asul de spade. Comunicare sinceră. Aici mesajul este: uite-te la tine, ești plin de idei sclipitoare. Nu, aici nu cred că se referă la idei sclipitoare. Asul de spade înseamnă rezolvare. Hai să rezolvăm, hai să vedem, punem adevărul pe o masă, discutăm. Avem as de bâte, as de spade în această etalare. E nevoie de comunicare. Ambii aș ne vorbesc despre comunicare. E momentul să inițiezi o conversație, probabil. E ca și cum, asumându-ți responsabilitatea pentru viața pe care ți-o dorești pe viitor, nu. E ca și cum cere iertare că probabil decizia sau ceea ce tu îți dorești nu este pe placul partenerului. Poate fi și asta. Pentru alții dintre voi, poate nu vorbim despre așa ceva, vorbim despre pur și simplu faptul că trebuie să fii responsabil pentru ceea ce îți dorești să trăiești, indiferent că ești sau nu într-o relație, indiferent că îți dorești sau nu să te desparți. Aici este vorba despre, ok, poate că, toți, fiecare dintre noi avem probleme în căsnicie, dragii mei. Acum, cine zice că nu, e ipocrit și atât, punct. Toată lumea are probleme într-un fel sau altul. Nimeni nu este 100% fericit sau împlinit. Asul de bâte, treiul de bâte și 6 de monede, din nou vorbim despre același concept de hai să vedem cum facem să reușim să ne eliberăm de tot ceea ce
avem în capul nostru fiecare, hai să vedem cum facem să o luăm de la zero, azi de bâte, da, pentru binele viitorului nostru, pentru a putea ajunge ca în câteva luni de zile, dacă facem, avem conversații aici sincere, avem conversații în care fiecare dintre noi ne dorim același lucru, trebuie să muncim, bineînțeles, să reaprindem focul în cazul în care s-a stins, trebuie să facem lucruri și să începem să dăm și pentru a putea primi, să conștientizăm că amândoi trebuie să facem același lucru. Da, cam asta e ideea. Avem nevoie să iertăm anumite lucruri, da, avem nevoie să, dar nu doar să iertăm pentru că, ci să ne responsabilizăm de acum înainte pentru ceea ce vrem să trăim pe viitor. Cam asta e foarte... Acum eu nu vorbesc aici de divorțuri, nu toată lumea se desparte ca să ne înțelegem, da? Hai să vedem care sunt mesajele de la Îngerii Iubirii. Ăsta. Fă un efort, poftim, nu mai sta degeaba cu mâinile în fălți. Ocupă-te de problemele tale de familie. Deci aici trebuie să rezolvate niște probleme pe care le aveți, dragii mei. Și iubire împărtășită. Unii dintre voi, indiferent că aveți sau nu o relație, indiferent că vreți sau nu să vă despărțiți, nu vă simțiți iubiți. Aveți nevoie să rezolvați aceste aspecte. Eu nu pot să zic altceva decât să vă asumați responsabilitatea și să acționați. Acțiune și acțiune. Poți să iubești fără frică, ți se spune. Dragii mei, nu pot să zic altceva. Pentru cei care sunteți singuri, chiar dacă ați avut parte de persoane care poate nu v-au apreciat, nu v-au iubit, nu v-au oferit, să zicem așa, ceea ce voi v-ați dorit, aici este vorba despre tot. Nu trebuie să vă dați bătuți într-un fel sau altul. Atenție la, am mai văzut acest aspect, dar nu știu dacă a fost la voi, la raci. Problemele de familie se referă la părinți. Aici spune că viața ta amoroasă se va îmbunătăți când îți vei ierta părinții. Faceți o introspecție, pentru că poate are legătură și aici vedem niște tipare pe care voi le folosiți inconștient. Bineînțeles, depinde de ce ați văzut în familia voastră. Dacă ați avut o familie fericită, părinții au fost fericiți, dacă a existat respect în familia voastră, dacă au existat trădări, fiecare dintre voi aici, într-un fel sau altul, iertarea părinților, iertare între ghilimele, e vorba despre mă eliberez ca să pot să îmi fac propriile tipare de a intra în relație. Nu fac ce a făcut mama și tata. Fă un efort, ne spune că iubirea are nevoie, în iubire e nevoie să se respecte fiecare etapă, da? Prin care trebuie să treacă. Aveți obicei să intrați în relații sau să vă atragă persoanele care sunt inaccesibile pentru voi. Adică, în rândul femeilor îmi plac băieții răi. Sau cei care nu sunt accesibili, la ce se referă? Căsătoriți și așa mai departe, da? Mă simt atras într-un fel sau altul de persoane de genul ăsta. Întrebați-vă, sunt foarte multe aspecte care trebuie privite înăuntru nostru, da? Și nu, bineînțeles că atunci când te simți atras de cineva care nu e accesibil, da? Nu
îți răspunde, nu îți răspunde în reciprocitate cu ceea ce tu oferi în această relație. Și atunci întreabă-te dacă nu cumva are legătură cu traume din alte relații pe care le-ai văzut, inclusiv a părinților, sau pentru că nu conștientizezi că acea persoană, chiar dacă tu speri că te va iubi cum o iubești tu, nu conștientizezi că nu are cum să te iubească. Sau pentru că nu respecti etapele sau nu respectați împreună cu persoana pe care o cunoașteți, nu respectați etapele unei relații așa cum trebuie. Săriți peste etape. Adică ne-am cunoscut, după 2 luni de zile ne mutăm împreună. După ce ne-am mutat împreună, programăm nunta peste 5 luni. Într-un an de zile sunteți și căsătoriți și, ce știu, gravizi și așa mai departe. Atenție! Nu știu, voi știți cel mai bine, da? Hai să vedem mai departe. Alte mesaje pentru voi. Foarte mixte mesajele pentru voi. Balena, gardianul înțelepciunii. Ești o persoană foarte înțeleaptă. Balena este animalul care trăiește în apă, tu ești un semn de apă, foarte intuitiv, foarte inteligență emoțională, probabil mulți dintre voi, dacă ați făcut o muncă interioară, păstrați în voi o înțelepciune ancestrală, nu știu dacă e corect spus, dar înțelegeți ce vreau să zic, și probabil nici măcar nu sunteți conștienți unii dintre voi. Avem pisica, gelozie și bârfă. Da, nu știu ce să zic, atenție cu posesivitatea, cu gelozia, stați cât mai departe de bârfă, nu bârfiți sau nu vorbiți despre restul lumii, uitați-vă la voi și atât, e ca și cum nu te uita în curtea altuia, tu trebuie să te uiți la tine, tu vii aici cu un bagaj emoțional, tu vii aici cu o înțelepciune emoțională, adică ce cauți să judeci pe alții sau să bârfești despre alții, uite-te la tine un pic, nu fi gelos pe cum e altul sau nu știu dacă neapărat sunt geloși. Gelozie, invidie aici, când e vorba despre gelozie și bârfă, merge mai mult către invidie. Nu, dar nici nu lăsați persoanele care le simțiți, pentru că de-aia a vrut să iasă aici balena, da? Nu lăsați persoanele pe care voi le simțiți sau le percepeți că sunt invidioase sau bârfitoare, nu mai au ce să caute în viața voastră. Scoateți-i din viața voastră, eliberați-vă de persoane de genul ăsta, pentru că nu vă ajută să avansați. Vă țin în continuare acolo, uite așa, cu mâinile în falcă, ce să fac, ce să fac. Și vrăjitoarea, magie și blesteme. Acum, dragii mei, a ieșit și la Gemeni, cred, cardul ăsta. Eu nu mă duc atât de departe încât să vorbim despre magie neagră sau făcături sau alte prostii. Dacă vreți să vă alimentați cu astea, nu ați găsit canalul potrivit, da? Nu. Eu nu zic că nu există, dar nu... Creierul uman se lasă influențat foarte repede de vai, ai zis cuiva, ți-a făcut, ți-a legat cununile sau alte prostii care să mai zic. Și crede, omul crede, este profeția auto-împlinită, da? Nostradamus, te faci singur, când ți se spune așa ceva, creierul tău face un click și captează doar asta, nu mai captează nimic din ceea ce ți-am spus. Așadar, mare grijă, aici nu e vorba despre cineva care ți-a înodat cununiile sau cum se spune, aici este vorba despre cum se produce magia, cum se produc blestemele, cum se produce o viață, așa. Aici avem o persoană care sunt obscure aceste cărți, știu? Na.
Avem o persoană care stă așezată cumva, are o pelerină cu glugă pe ea, avem luna plină aici ca o noapte magică, o noapte tenebroasă și avem aceste ghiare care ies și acaparează această persoană. Ești prins într-o lume necunoscută. Ai intrat într-o lume interioară obscură în care pare că totul vine din altă parte. Că ești blestemat, că ți s-au făcut vrăji, că ție nu-ți merge nimic bine. Deci aici avem o atitudine în care e mai simplu să ne lăsăm conduși sau să nu ne asumăm responsabilitatea pentru actele noastre, ci să preferăm să credem că am fost că ni s-au făcut farmece sau altele. Gelozia și bârfa sau invidia poate fi a ta. Ca și cum poate alții să aibă familie, copii, bla bla, să fie fericiți și eu nu. De aici ochiosul, da, aici vedem că practic blestemul ți-l produci singur. Da? Tu ești o persoană atât de înțeleaptă, ești o persoană atât de inteligentă, încât îți provoci în viața ta un iad din cauza faptului că te lași, că nu-ți asumi practic. Aici tu nu-ți asumi. Da? Nu-ți asumi. Preferi să trăiești în negură și să dai vina pe blesteme și pe alte prostii decât să recurgi la instinctul tău de... Aici avem un instinct de supraviețuire. De ce? Pentru că balena este animalul care are sute de milioane de ani pe această planetă. Dragii mei, sper să fiți cât mai puțini dintre voi care vă regăsiți în această secțiune. La capătul cărților avem iubitul sau logotnicul, soțul și căsnicia. Aș spune că bărbații raci sunt predispuși să rezoneze cu această etalare. Voi sunteți cei care fugiți de responsabilitate, voi sunteți cei care nu vreți să vă eliberați de ceva anume, voi sunteți cei care probabil îi invidiați pe alții și credeți că relația voastră este blestemată, dar voi nu faceți nimic ca să rezolvați. Stați și visați așa cumva la viitor, Doamne, aș să fie altfel, dar eu să nu fac nimic, da? Mare grijă, nu e vorba aia că ai sau nu o relație. Și dacă ești singur, se întâmplă același lucru. Tu ești cel care hotărăști dacă vrei să trăiești iadul sau dacă vrei să trăiești hai să numim așa liniștea, pentru că oceanul, aici balena asta arată extraordinar de liniștită, nu are niciun stres pe capăt. Da. Are puiul ei aici, sub ea. Se simte protejată. Tu știi. Da, bărbații, cred că aici e vorba de bărbați. Hai să vedem. Încă 3 mesaje pentru voi. Trifoiul. Eliberează-te de vină. Aici avem iertare, eliberare. Poate unii dintre voi trăiți într-un fel sau altul un coșmar aici. Da? Un coșmar.
sunteți bârfiți, ați fost blestemați, poate, pentru că probabil ați făcut ceva ce nu ar fi trebuit făcut. Adică mă refer, ați fost blestemați, nu că vi s-a făcut vrăj, ați fost acuzați de cineva care a suferit sau pe care l-ați făcut să sufere și a zis ceva cu mare foc despre voi, probabil. Și vă costă foarte mult să vă eliberați de acea vinovăție, ca și cum am putut să fac așa ceva. Nu pot să mă iert, nu pot să uit, nu pot să trăiesc liniștit. Te simți atât de vinovat, probabil că nu poți să trăiești liniștit în momentul de față. Wow! Protestează, ți se spune. Fii liderul unei revoluții. Bine, nu te duci să faci o revoluție, aici e vorba despre ok. Poate ai și tu ceva de spus. De aia zic că aici este, dragii mei, etalare foarte coerentă. Acum depinde pentru fiecare dintre voi ce vreți să înțelegeți. Azi de spade, azi de bâte. E momentul să începi să faci ceva, asumându-ți responsabilitatea, insist, pentru a acționează ca să stați de vorbă. Stați de vorbă, dacă nu ai cu cine stai de vorbă, stai de vorbă cu tine. Da? Ești singurul responsabil de ceea ce trăiești. Și aici, revoluția, fă-o cu tine. Revoltă-te odată și zi, băi, cât mai stau mă așa, trebuie să fac ceva. Da? Cam asta e ceea ce eu simt că trebuie, că vor, aceste cărți să ne vorbească. Meriți zahăr, nu sare. Niciunul dintre noi nu merităm, aș spune, da? Nu merităm acreală în viața asta sau sărat. Avem din nou două mâini, deci e în funcție de ceea ce oferim, aia primim. E clar că aici vorbim despre reciprocitate. Marea problemă a racilor este nu primesc ceea ce merit sau nu dau nu dau în măsura a ceea ce primesc. Poate tu, atenție, unii dintre voi primiți foarte mult dulce și dați înapoi numai sare, ca și cum sunteți foarte revoltați, sunteți foarte așa puși împotriva tuturor și nu primiți, nu vreți să primiți nimic dulce. Pentru că poate cineva v-a rănit în trecut și nu mai aveți încredere în nimeni și de aici invidia și de aici coșmarul și de aici credința asta că, vezi, Doamne, nu există altceva cu vorba, atenție, când vorbim de blesteme, noi singuri ne putem blestema. Adică zicem, am o viață de puncte. Mie eu nu o să găsesc niciodată pe nimeni, eu nu o să pot să ajung niciodată unde vreau. Și cine își formulează aceste fraze, cine își face viața un calvar? Noi, cu vorbele noastre. Și atunci ți se spune că meriți mai mult dulce, pune mâna și fă ceva bun pentru tine, îndulcește-te un pic, îmi vine să zic, să te revoltezi împotriva a ceea ce tu gândești și a ceea ce tu simți. Responsabilizează-te odată de ceea ce trăiești. Punct, nu poți zic altceva. La capătul cărților avem fi propria prioritate. Voi știți că vă puneți pe primul loc, că sunteți egoiști sau nu, că vă prioritizați sau nu, până, bineînțeles, într-un anumit punct, când trebuie să, ok, eu mă prioritizez, dar îl prioritizez și pe celălalt, pentru că toată această etalare ne vorbește despre reciprocitate. Eu nu pot să zic altceva. Insistă foarte mult acest aspect de reciprocitate. Voi știți, eu nu mai am altceva de zis, dragii mei. Vă pup, ne vedem
data viitoare. Ciao!